30 de mii. 300 de milioane de euro. Așa, acum mai departe. Asta a fost marfa ta, da? Da. Și ce s-a întâmplat? El m-a chemat să... El a găsit, da? Da. Și tu ai plătit pentru el. Eu am plătit. Și cum v-ați înțeles voi să derulați această afacere? Eu am gândit să intrăm amândoi, să investesc eu, iar profitul să-l împărțim în doi. Și nu așa s-a întâmplat? Nu așa s-a întâmplat. Am ajutat pe acest băiat, am intrat împreună cu el, a trebuit să plec în altă parte, l-am lăsat pe dânsul la locul acela, el a pregătit toată marfa, a vândut-o și eu când am ajuns acasă, mi-a dat jumătate din suma care am investit eu. Nici de cum câștig. Nici banii care i-am investit eu. Tu ce ai de zis? Nu am de zis nimic, domnul președinte, fiindcă în mare parte are dreptate. Într-adevăr, a investit 30.000 de lei, adică 300 de milioane vechi. Marfa valora 50.000, adică 500 de milioane vechi. Și eu am rămas la lucru de o săptămână și ceva. Dânsul a plecat, a avut altă treabă. Și când s-a întors el înapoi, nu au mai fost toți banii. Păi ce s-a întâmplat cu el? Am mai cheltuit din ei, am mai avut niște datorii. Bun, și astăzi voi ați venit aici ca să vă împăcați, nu? Da, ca să ne împăcăm. Eu zic să ne acorde o mică perioadă de timp care să mă închide el. Deci eu ce pot să vă spun că dacă voi nu vă împăcați acum, sau nu găsiți o metodă sau alternativă prin care să fiți mulțumiți și unul și altul, veți ajunge probabil în instanță că el nu va fi dispus să-și piardă această sumă. Cheltuielile vor fi suportate de către tine. Da, știu. Și în loc să plătești suma pe care ai de plătit, acum va trebui să plătești și pământă și cheltuieli cu avocații sau cu, executarea. Ceea ce eu cred că nu e nici în folosul niciuneia dintre voi să ajungeți la judecată. De aceea, noi putem să încheiem un document prin care voi v-ați prezentat aici în fața mea, ați găsit și soluția, pentru că așa și trebuie, voi trebuie să veniți cu soluția, nu noi ca și mediatori, pentru că noi trebuie să facem ca în așa fel încât voi să veniți cu soluțiile prin care să vă împăcați. Ai cerut un termen, putem să facem acest document prin care să te obligi într-un timp de să-i înapoiezi banii și o parte din profiți. Nu? Tu ce zici? Nu mai trebuie profit. Vreau doar banii mei înapoi, care i-am investit o jumătate din ce am. Ar urma să-mi dea 150 de milioane de euro. Unde e banii mei, câștig numai. În cât timp îi dai banii și noi o să întocmim un astfel de document în care... În 2 luni cel mult o să mă achid. E bine 2 luni de zile? E mult de puțin? Adică mult numai să fie bine. Să nu mai venim încă o dată sau să facem ceva ca să fie sigură treaba. Bine, haideți, uite, vreau să vă invit să vă dați mâna unul pe altul și imediat